Bine, v-am regăsit la un nou episod de Minecraft Hardcore. În acest episod, ok, deci nu pot să pun un break, nu pot să le înceantez, dar cred că merge să le înceantez cu cărți. Da, nu o să fac asta. Bă, în acest episod mă gândeam să fac o fermă mai bună de XP, adică să încep să o fac pe aia de Nether, din End, de fapt, care ne produce Enderman și ne produce o grămadă de XP. Dar înainte de asta, avem nevoie de piatră ca să o construim și nu vreau să fac din Netherrack, așa că o să avem nevoie de încă două capete de Wither ca să facem rost de un beacon. Luăm mâncare la noi și mergem să ne batem cu Fortress-ul până mai facem rost de două capete de Wither. Da, bat și Wither-ul în acest episod? Păi da, nu? Era și timpul să vină această bătălie cruntă. După mult timp am făcut rost de 3 capete de Wither, 4 Soul Sand și acum am luat aici 10 Obsidian. Trebuie să luăm și un Flint Steel, bine că m-am uitat acum că trebuie să mergem în End, pentru că de fapt mergem în End, facem portalul ca să ajungem la End, la portalul din End și după intrăm în End, pentru că vreau să bat Wither-ul în End ca să nu mă nenorocească, you know? Așa că mergem, facem portalul în End, vedem unde ne dă, sper să mă dea aproape, dacă nu chiar acolo, așa că hai să vedem cât de departe este în Nether să mergem, să ajungem la Stronghold. Bă, trebuia să merg cu câteva blocuri mai încolo, dar m-am grăbit să fac această creație. Asta este. Nu o să ne dea niciodată fix acolo unde trebuie, dar și cum zice, mergi la câteva blocuri distanță, câteva blocuri distanță, eu trebuia să fiu la minus 2. Perfect. Chiar îmi place cum decurge această creație. Hai să vedem, hai să vedem, poate scapă că nebunesc. Salut! Mamă. Bă, eu n-am, așa, knockback era jale. Arzi, băi, mori, fraiere, mori, fără de gen. Așa e frumos, step up, Doamne ajută, Doamne ajută, facem și noi așa un rost de un crafting. Pac, și pac și avem beacon, fraților, și acum mergem direct acasă. Foarte bine, opa, hai să ne și culcăm. Să nu vină ciorile, că sunt prea mult fără să dormim, Doamne ajută. Și ăsta are? Ăsta n-are, mă. Trebuie să fac rost de un eficiență 4. Mă gândeam acum, hai, stai să vezi că eu mi-am făcut rost de beacon, dar eu nu am eficiență 4, dar uite că am, bă. Uite, bă, că mi-a dat Dumnezeu putere să fie. Perfect, mergem, facem rost de cobblestone. XP farm, perfect. Trebuie să mai am să iau o găleată de lavă și o să revin direct din End, că n-are rost să mai o lungim. Trebuie să mergem și să ne reparăm și noi cele două nelte și ar fi cazul. O găleată de lavă avem? Nu cred că avem. Lasă, bă, că mergem în Nether și găsim noi o bucată de lavă, nu e asta problema, nu?
Acum că ne-am reparat și noi unetele, asta e ferma. Bă, foarte simplă. M-am gândit, bă, tot timpul cât am stat și am construit-o. Bă, eu nu am elită. Cum mă dau jos acolo fără să mor? Că apa era pusă acolo, că na. Eu cum cobor? Singura soluție, am spart un rând aici, perfect. Și am pus aici vreo 3 sau 4 din astea. Da, ce să fac? Dacă n-am avut elitra la mine? Ai, mergem acasă. Acum, fraților, că am făcut-o, avem și noi full viață la PX și la X și acum putem să mergem direct acasă că stăm bine. Bun, hai să aruncăm pe aici până cuferele astea tot ce am luat. Tot ce mai ne-a rămas, de fapt, nu tot ce am luat. Bun, hai că mi-am cumpărat și eu încă o casă de mending să-mi pun și pe lopată să nu se... De fapt, pun pe silta sau... Bă, pe silta 5 n-aș pune că numai pentru faptul că nu are încă eficiență 5. Încă dacă nu are eficiență 5, nu are rost să spar nimic altfel, că na, nu vreau să spar încă moșii. Așa că când o să fac rost de eficiență 5, o să pun și pe el, nu-i problem. Hai să pun repejor și pe lopată, două nivele, pațac. Și să pun, mă, acest... Pai, da, cred că pun și acest silta, cea. Da, mă, e perfect. Silta acesta pe lopată, că oricum ne trebuie, nu ne trebuie neapărat dirt. Dirtul se ia și după, da, cu fi. Da, știți că e mai valoros așa. Am plecat să colindăm, fraților, că ne trebuie niște glez și am zis, dacă tot mă duc să fac rost de mai mult glez, așa că avem o lopată, o spargem. Nu o spargem de tot, dar vă dați seama că o nenorocim. Dacă găsim un deșert, dacă nu, asta este. Luăm și ne cât apucăm și vedem cum stă treaba, că avem nevoie de glez pentru următoarea noastră construcție. Ia să vedem că am găsit aici un outpost și mai e încă unul acolo, dacă puteți să-l observați, așa că hai să vedem repejor ce este în cufăr. Iron hornul ăsta, perfect. Hai să mergem și la celălalt, pentru că vreau să vă șip acolo. Două din astea și nimica interesant. Și uite, sand, perfect. Și uite și un sătuc, perfect. Mă, nici ce s-a auzit. Hai că avem sand încolo sau unde vă zicem încoace, nu? Da. Mergem, luăm niște sand, ne întoarcem înapoi acasă. Și cred că aici e perfect, bă. Avem sap, avem din ăsta de luat outpost și avem și apă. Cât de mare e? Nu mă nebuni. Holy shit, man! E pregătit pentru mine această chestie. O să fac chiar aici o poză la coordonate, da? Să fac, uite așa, în sus ca să vadă frumos cele două outposturi. Plus aici în spate apa. Hai da, capul meu. Perfect, o să vin direct cu portalul să fac aici nebunii și construcții. Perfect, hai că mă duc să iau niște sand și revin când am materialele necesare, că nu am nimic, am vrut să vă mi sunt chel. Și ultima bucată de aici, aproape două stacuri de obsidian de în partea asta, perfect. Hai să mergem acasă, că ne-am luat tot ce ne trebuia, sand avem. Cum se poate observa, aproape două șurcări pline. Hai acasă. Trebuie să mergem să spargem netherul. Să spargem o bucată de bedrock, fraților, că vreau să fac rost de niște mushroom pentru că am nevoie. Am nevoie, frat. O să fac uite aici o scară, că nu știu unde să pun. Și nu am blocuri foarte mult la mine, deci o pun chiar aici în munte. Hopa! Aici, voi. Să stupăm aici ca să nu vedem prea mult. Fac așa. Și uite chiar aici, nu? 127, foarte bine, foarte tare. Game over. Eu nu cred așa ceva. Nici eu nu cred așa ceva, nu, că n-ai voie. Deci am vrut să sparg bedrock-ul și m-a spart pe el pe mine. Ia, chiar sunt curios, măcar am spart bedrock-ul. Da, cum? Dar chiar așa dă mult damage ei? Dar chiar așa dă mult damage ei? Măcar l-am spart? Hai că l-am spart dacă e. Nici măcar n-am spart bedrock-ul. Wow, ce tare, frate! Da, chiar e... Da. Pa!